teme acasă. Pentru învățământul primar, de asemenea, este un quantum de ore pe care trebuie să-l petreacă acasă ca să facă temele, care nu trebuie să depășească o oră. Mai mult o oră, nu mai mult două ore. Iar pentru învățământul gimnazial, crește gradual la două ore. Pentru liceu, sigur că trebuie să fie ceva mai mare, pentru că deja la liceu te pregătești pentru ce urmează după aceea și ai nevoie de mai mult timp. Asta este, cum să zic, o obligație pe care trebuie să o coreleze fiecare dascăl, fiecare profesor, fiecare educator cu ceea ce gândește că este cuantumul de rezolvare a unei probleme sau unei sarcini sau unei teme. Sigur că e o chestiune care trebuie după aceea rafinată într-un mod mai subtil de către fiecare dintre profesorii noștri, dar trebuie să se gândească că e un prag, o limită de tolerabilitate pentru un elev, pentru o elevă care se află la o vârstă foarte fragedă și care nu poate, nu are capacitatea psihologică și biologică să se concentreze intelectual asupra unei astfel de sarcini după ce a stat un număr foarte mare de ore la școală, cum spunea și dumneavoastră preluând o întrebare. Da?